și bine v-am găsit la un nou infovideo pe acest canal de GFX. În acest infovideo vreau să vă spun despre outro-uri. Poate unii ați văzut, poate unii n-ați văzut, dar... așa? Încolo mâine. Unii ați văzut la un tip pe nume Tavi Gaming că i-am făcut un outro, uitați aici outro, stați să mă pun pe mut ca să nu se audă bâzitul la microfon, normal, și să auziți voi. Și cam asta a fost. Asta era outro-ul. Păi, dacă vă întrebați cum le fac, stați doar un pic. Apoi o dată. Așa. Voi doar ce trebuie să faceți, să-mi dați skin-ul ca nume sau poză. Eu o să-l fac aici în cinema, nu știu cum. Particulele astea tot eu le-am făcut prin ceva ring de cinema, pui mei. Aici am eu ceva rame pe mai multe culori, numai astea. Și aici o fac eu pur și simplu cu chestiile mele, dar și voi trebuie să-mi dați videoclipuri pe care vreau să vi-l pun. Să-mi spuneți de unde până unde să fie videoclipul, de la ce minut până la ce minut. Și... da... cam atât, cred. Da. Eu o să vă las outro înapoi după acest videoclip. O să vă las canalul acestui tip. Mi-a făcut o promovare pe canalul... Asta cum se filmează normal. Pe canalul meu de gaming. Opa, publică. Publică. Bine. Mi-a făcut o promovare pe canal de gaming și o să fac câte un outro pe canal de GFX, dar o să fac în schimb la o promovare. Deocamdată avem 98 de abonați pe acest canal, aproape de 100 de abonați. Sper să facem cât mai curând și n-am. Eu v-am lăsat la outro, aveți în descriere tot ce vă trebuie și o să pun acum încolo la fiecare episod comanda pentru toate chestiile astea. Deci, până în toate am fost Darky. Nu uitați să mă bombardați cu bannere, avatare, logo-uri, de toate outro-uri și na. Bye bye.